Ce am văzut când am venit prima dată în Ucraina în 2022? Nu o să fac un video foarte lung să te țin nu știu cât, vreau doar să arăt niște filmări de atunci pe care chiar nu vreau să le arunc așa la gunoi. În septembrie 2022 am venit prima dată în Ucraina, nu eram jurnalist pe atunci, abia terminasem facultate de film, voiam să fac niște vloguri, începutul era greu evident, era urât, zonele de pe lângă graniță, în general, cam în orice țară, sunt foarte urâte, eu eram fascinat, eram interesat pe atunci de spațiul sovietic, Rusia fusese pe lista mea de mult timp, n-aveam eu treabă cu partea politică pe atunci, pur și simplu îmi plăcea partea asta de lume și atât. În Rusia era dificil cu vizele pe atunci, dar în Ucraina, deși era război, porțile erau deschise. Îți dai seama, era fascinant, eram ca un turist prost care se mira la mozaicuri sovietice și mașini sovietice Lada Jiguli. Și da, trebuie să recunosc chestia asta pentru că asta face parte până la urmă din evoluția mea. Habar n-aveam cât de departe de graniță pot merge, la ce să mă aștept, dacă mă voi întâlni cu ruși, adică la modul ăla de fraier eram pe atunci. Și zic asta și în ideea că da, poți învăța extrem de multe în 3 ani. Acum gândește, analize de război pe la televiziuni. Și am ajuns unde altundeva decât la Lviv. Pe acolo liniște și pace, totul normal. Lviv sau Lvov, cum este cunoscut, sau Liov, era departe de front și în vara aia abia achiziționa Rusia primele drone Shahed. Îți dai seama, vestul Ucrainei era sigur, n-aveai ce război să vezi. Ucrainenii deja făcuseră diverse baricade, nu știau că vor bombarda, dacă vor bombarda, cum vor bombarda rușii, dacă vor ajunge chiar pe acolo, aveau scuturi antitank, la modul ăla erau. Rușii n-aveau să ajungă, dar până la urmă precauție, n-aveau de unde să știe. M-a prins noaptea pe niște drumuri rele, Google Maps te bagă prin niște păduri, mi-a stricat și scutura de la mașină, a doua zi a târnat plasticul, am luat toate gropile de pe lume. M-am dus nord spre un oraș numit Corosteni și de aici devenise interesant. Am dat de fronturi abandonate, de locuri unde au campat ruși și știu sigur că au fost ruși pe acolo pentru că am găsit uniformele lor. Am găsit ambalaje de la mâncarea pe care au adus-o cu ei, armata rusă scria pe ea. Am scotocit și am găsit și un tricou rusesc chiar. Și chiar aș fi curios să revin prin locurile astea să vedem cum arată astăzi. Ceea ce am făcut atunci a fost puțin irresponsabil. Cu minte de acum, probabil m-aș fi uitat mai atent pe jos sau poate n-aș fi mers deloc în locuri pe unde tocmai au trecut rușii, chiar dacă au plecat. În urmă rămân mine, nu neapărat de alea mari antitank, există și mine antipersonal ascunse. Dacă zonele astea nu sunt analizate și curățate corect, nu prea ai ce să cauți pe acolo. Dar în fine, evident că nu regret că am mers, am povești de spus acum, am mers prin zonele prin nordul regiunii Kiev, apoi m-am dus spre Bucea, Irpin, Borodeanca, toate localitățile astea erau pe la știri prin perioada aceea, masacrele rușilor care au distrus practic locurile astea. Dacă mergi azi o să vezi refăcute și multe străzi arată de parcă nu a fost nimic pe acolo și fix de asta mă bucur cumva că am mers pe acolo atunci, că le-am văzut cu ochii mei și că le-am și filmat ca să le vedeți voi acum. Pe atunci, rușii spuneau că sunt înscenări ale ucrainenilor, că nu e adevărat. De seama, propaganda prindea pentru că pe atunci nici dracu nu venea prin zonele astea să vadă ce și cum, dacă chiar sunt distrugeri. Majoritatea oamenilor oricum plecaseră de prin zonele astea, iar cei care au rămas au umplut cimitirele și gropile comunale la modul ăla. Indiferent că ești de partea Ucrainei sau a Rusiei, că până la urmă ai libertate să susții pe cine vrei, dar astea sunt niște adevăruri. Acum faci tu personal ce vrei cu aceste adevăruri, că rămâi de partea Ucrainei, că rămâi de partea Rusiei, asta până la urmă ține de ideologia fiecăruia, dar adevărul și faptele nu pot fi negate, opiniile sunt multe, adevărul e unul singur. Și uite, deja am plecat din Ucraina până la urmă, am lăsat în spate tot ceea ce am văzut, rămăsesem cu poveștile și în lunile care au urmat ceva mă neliniștea. Am fost, am văzut și am plecat, dar văzusem prea multe deja ca să pot să stau în confortul meu de acasă, uitându-mă la ce zic televiziunile de la fața locului, de prin locurile unde fusesem și eu. Nu-mi dădea pace gândul că puteam să fiu eu în locul ălora care merg acolo să spună povestea tuturor. Se zice că trebuie până la urmă să ai și grijă ce îți dorești.